foarte greu, sunt conștient că e foarte greu să mai te bați pentru tipul, pentru că FCSB la noi, indiferent de rezultatul de seara, care bate CFR, dacă se bate la Satemia. Dacă nu s-a rezolvat mâine, se rezolvă etapa următoare. Nu, dar mai cu Craiova, e mai jos cu Craiova, adică nu. Da, ai mai multe șanse să le duci. Dar asta e practic vorbim de rezolvare matematică. Doar să conservăm Doar să consemnăm că și din punct de vedere matematic. Se va rezolva astfel. Acum arată echipa aceasta, cei care nu vor să facă formula aceasta. Ascultăm antrenorul Universității Craiova, Mirel Rădoi, o să vedem puțin mai târziu și primul 11 al Craiovei, Mirel Rădoi. Mulțumesc, domnule Rădoi, ați prefacat pentru început partidele în această seară cu Popescu, pe bancă și Safina, pentru prima dată care vine partida. Nu am ținut cont neapărat de câte minute au cei care nu joacă, câte minute, pentru că a fost cumva un mix așa de informații. Am luat în calcul și partida pe care am jucat-o la Cluj și în cupă și în campionat, unde Silviu a avut o evoluție bună. Momentele statice pentru CFR sunt foarte importante și a ieșit foarte bine pe centrarea acolo. După aceea și după greșeala pe care a comis-o, profită cumva să-l protejăm, pentru că în seara asta orice greșeală, chiar dacă nu a fost decisivă, era clar că puteam să-l pierdem pentru viitor. Și atunci am încercat cumva să-l protejăm și pe el, dar și din punct de vedere tactic. Într-adevăr, nu am început săptămâna cu gândul de a juca cu o matriță nouă falsă.